Geneza sau alchimia haosului. Dacă primul episod ne-a arătat ce este obsidianul, această a doua parte ne poartă direct în inima evenimentelor care îi dau viață. Nu este o naștere lentă, ci un act de o violență geologică precisă, o transformare care sfidează legile obișnuite ale mineralogiei. Nașterea prin șoc, refuzul cristalizării. Totul începe cu o erupție, dar nu orice fel de răcire creează această sticlă vulcanică. Obsidianul este rezultatul unui șoc termic radical. În mod normal, magma care urcă spre suprafață se răcește treptat, oferind atomilor timpul necesar pentru a se organiza în rețele geometrice ordonate, adică în cristale. Însă, în cazul obsidianului, magma bogată în siliciu este expusă unei scăderi de temperatură atât de bruște, încât structura sa rămâne înghețată în haos. Este o stare de paralizie moleculară. Lava trece de la starea lichidă la cea solidă, fără a avea răgazul de a forma un singur cristal. Rezultatul este o structură amorfă, o masă densă și dură, care păstrează în interiorul ei energia brută a vulcanului. O paletă a haosului. Variațiile cromatice. Deși imaginea clasică a obsidianului este cea a negrului absolut, o barieră densă care absoarbe lumina, puritatea sa este adesea întreruptă de impurități fascinante, care îi schimbă complet identitatea vizuală. Obsidianul fulg de nea apare atunci când procesul de devitrificare începe să aibă loc la scară microscopică. Mici sfere de cristobalit, un tip de cuarț alb, se dezvoltă în interiorul sticlei negre, creând un contrast ce seamănă cu fulgi de zăpadă prinși într-o noapte fără lună. Obsidianul curcubeu și cel de aur. Aceste variații sunt spectacole optice pure. Nu sunt culori propriu-zise ale pietrei, ci efecte cauzate de incluziuni minuscule de gaze sau de minerale precum magnetitul. Acestea sunt dispuse în straturi atât de fine încât refractă lumina, producând irizații metalice sau verzi, violete sau aurii, vizibile doar atunci când piatra este șlefuită și expusă direct razelor soarelui. Geografia focului, unde pământul sângerează sticlă. Obsidianul nu se găsește oriunde. Geologic vorbind, el marchează locurile unde pământul a suferit traume vulcanice recente. Această piatră este harta zonelor unde magma a întâlnit atmosfera sau apa, într-un mod decisiv. Călătorim mai întâi în Islanda, unde câmpurile de obsidian par porțiuni de cer întunecat prăbușite pe solul înghețat. Coborâm apoi spre Mexic, în inima vechiului imperiu Tarascan, unde obsidianul nu era doar o piatră, ci fundamentul unei întregi civilizații de luptători și artizani. Trecem prin insulele Italiei, unde vulcanii mediteraneeni au transpirat sticlă neagră timp de milenii. Nu în ultimul rând, geografia obsidianului atinge și pământul nostru. În munții Carpați, în special în zonele din est, cu istoric vulcanic, există zăcăminte care stau dovadă că odinioară și aici forțele ancestrale ale focului au creat această sticlă a zeilor, lăsând o moștenire în straturile adânci ale reliefului românesc. Epoca de piatră a tehnologiei, prima lamă a omenirii. Dacă astăzi considerăm siliciul, inima tehnologiei noastre digitale, cu mii de ani în urmă, o altă formă acestuia, obsidianul, reprezenta apogeul inovației umane. Această sticlă vulcanică nu a fost doar o simplă resursă, ci motorul care a propulsat omenirea dincolo de limitele supraviețuirii elementare. Arheologia necesității, primul high-tech. În Neolitic, obsidianul a fost primul material high-tech. Într-o lume în care metalurgia încă nu existase, capacitatea de a prelucra o piatră care se comportă previzibil și oferă rezultate extreme a transformat radical viața cotidiană. Arheologia ne arată că apariția obsidianului într-o comunitate marca o trecere bruscă de la unelte rudimentare la instrumente de precizie. Nu era doar o piatră de rezervă, era materialul preferat pentru orice sarcină care necesita finețe, de la jupuirea vânatului până la intervenții chirurgicale primitive, precum trepanațiile. Fractura concoidală sau tăișul de sub microscop. Secretul eficienței obsidianului rezidă într-o proprietate fizică specifică, fractura concoidală. Atunci când este lovit, obsidianul nu se crapă la întâmplare, ci se desface în așchi curbate, asemănătoare unor scoici,
lăsând în urmă margini de o ascuțime terifiantă. Pentru a înțelege magnitudinea acestei proprietăți, trebuie să privim la nivel microscopic. În timp ce o lamă de oțel modernă, oricât de bine ascuțită, prezintă la scară nanometrică o margine neregulată, zimțată ca un fier răstrău, obsidianul se rupe la nivel molecular. Un ciop de obsidian este de până la 500 de ori mai ascuțit decât cel mai performant bisturiu de oțel chirurgical. Această lamă naturală poate tăia literalmente printre celule, motiv pentru care rănile provocate de obsidian se vindecă mai repede și lasă mai puține cicatrici, un fapt pe care strămoșii noștri l-au înțeles instinctiv cu mult înaintea medicinei moderne. Rutele comerciale, petrolul epocii de piatră. Datorită valorii sale imense și rarității zăcămintelor de calitate, obsidianul a devenit prima monedă de schimb universală și principalul vector al comerțului la mare distanță. Controlul unui munte de obsidian în neolitic era echivalentul controlului rezervelor de petrol sau al minelor de litiu în economia actuală. Cine deținea sursa, deținea puterea militară și economică. Cercetările arheologice au demonstrat că obsidianul călătorea mii de kilometri de la locul de origine. Pietre din centrul Turciei au ajuns în Jericho, iar cele din insulele italiene au fost transportate pe mare până în sudul Franței. Aceste rute comerciale nu transportau doar marfă, ci și idei, limbaj și cultură, transformând obsidianul în primul catalizator al globalizării umane. Era o resursă atât de prețioasă încât a modelat geopolitica lumii antice, ridicând așezări și prăbușind triburi, în funcție de accesul la tăișul negru al vulcanului. Între mit și medicină, de la Game of Thrones la chirurgie, obsidianul a traversat mileniile fără a-și pierde aura de mister. De la instrument de supraviețuire, la simbol cultural și unealtă chirurgicală de ultimă generație, această piatră a rămas puntea de legătură între pragmatismul științific și nevoia umană de mit. Cultura pop, Druegan Glass și simbolistica protecției. În imaginarul colectiv modern, obsidianul a căpătat o nouă viață prin intermediul fenomenului Game of Thrones, sub denumirea de Druegan Glass, sticla dragonului. Nu este o coincidență faptul că autorul George Martin a ales acest material ca fiind singura armă capabilă să învingă morții vii. Simbolistica este profundă. Obsidianul, născut din focul purificator al pământului, reprezintă antiteza înghețului și a stagnării. În cultura pop, el a redevenit ceea ce a fost pentru azteci sau vechi greci, o barieră împotriva forțelor oculte, o substanță care ține minte căldura nucleului terestru și o folosește pentru a proteja viața în fața întunericului. Chirurgia modernă, tăișul la nivel molecular. Dincolo de ficțiune, utilitatea obsidianului în medicina contemporană este de o precizie uluitoare. Deși oțelul inoxidabil este standardul în spitale, acesta are o limită fizică dată de structura sa cristalină. La microscop, marginea unui bisturiu de oțel arată ca un fier răstrău neregulat. În schimb, lamele de obsidian sunt utilizate astăzi în intervenții chirurgicale de o finețe extremă, precum cele oftalmologice sau neurologice. Deoarece se rupe la nivel molecular, lama de obsidian nu rupe țesutul, ci îl separă pur și simplu. Rezultatul este o tăietură mult mai curată, care provoacă mult mai puține traume la nivel celular. Pacienții operați cu astfel de instrumente beneficiază de o vindecare accelerată și de o reducere considerabilă a țesutului cicatrizat, demonstrând că tehnologia epocii de piatră rămâne în anumite aspecte superioară celei moderne. Proprietăți metafizice, piatra care taie iluziile. În planul spiritual, obsidianul a fost întotdeauna considerat o piatră de pământare. Datorită culorii sale profunde și originii sale violente, miturile spun că acesta funcționează ca un aspirator cosmic pentru energiile negative, absorbind tensiunile și protejând purtătorul de influențele externe dăunătoare. Spre deosebire de alte cristale care sunt asociate cu calmul sau vindecarea blândă, obsidianul este considerat o piatră a adevărului brutal. Se spune că el are capacitatea de a tăia iluziile și măștile pe care oamenii le poartă, forțând confruntarea cu propriul sine. Este, în esență, un bisturiu al spiritului, tăios, necruțător, dar necesar pentru a ajunge la esența lucrurilor.
ritual și sacrificiu, inima zeilor precolumbieni. Dacă în Europa obsidianul a fost treptat înlocuit de metale, în America Centrală el a rămas coloana vertebrală a civilizației până la sosirea conquistadorilor. Pentru azteci și maiași, obsidianul nu era doar o resursă, ci o substanță sacră, o punte între lumea oamenilor și voința zeilor. Imperiul Aztec și Maya, arhitectura morții. Ingineria militară a aztecilor a atins apogeul prin Macuahuitl, o armă hibridă între sabie și bâtă, cu margini încrustate cu lame de obsidian. Cronicile spaniole ale vremii notau cu teroare că această armă era capabilă să decapiteze un cal dintr-o singură lovitură. Însă obsidianul nu servea doar războiului de cucerire, ci și celui ritualic. Cuțitele ceremoniale, cu lame lungi și translucide, erau instrumentele centrale ale sacrificiilor umane. În cosmogonia lor, pentru ca soarele să continue să răsară, zeii aveau nevoie de apă prețioasă, adică sânge. Astfel, obsidianul devenea unealta prin care inima era oferită divinității, un act de o violență extremă, dar considerat esențial pentru menținerea ordinii universale. Oglinzile magice, privirea lui Tezcatlipoca. Dincolo de tăișul său sângeros, obsidianul poseda o latură contemplativă și profetică. Cel mai de temut zeu al panteonului aztec era Tezcatlipoca, al cărui nume se traduce prin oglinda fumegândă. Simbolul său era o oglindă circulară de obsidian lustruit, prin care zeul putea vedea tot ce se întâmplă în lume, dar și gândurile ascunse ale muritorilor. Aceste oglinzi nu erau simple obiecte de toaletă, ci portaluri divinatorii. Preoții și șamanii priveau în suprafața neagră, infinit de adâncă obsidianului, pentru a citi viitorul sau pentru a comunica cu spiritele. Se credea că reflexia în obsidian nu arată chipul fizic, ci adevărata esența sufletului, dezbrăcată de orice minciună. Simbolismul, cercul vieții și al morții. Obsidianul înruchipează o dualitate fascinantă în cultura precolumbiană. Pe de o parte, era piatra care dădea viață, era instrumentul care tăia cordonul umbilical al nou-născuților și unealta care asigura hrana prin vânătoare și agricultură. Pe de altă parte, era piatra care aducea moartea pe câmpul de luptă sau pe altarul de sacrificiu. Această ambivalență a transformat obsidianul într-un simbol al destinului implacabil. Era sticla vulcanică ce unea focul din adâncuri cu aerul de la suprafață, un material care amintea constant comunității că viața și moartea sunt doar două fețe ale aceleiași oglinzi negre, lustruite de mâna timpului. De la haosul termic al vulcanului până la tăișul precis care a modelat imperii și a salvat vieți pe masa de operație, obsidianul s-a dovedit a fi mai mult decât o simplă sticlă naturală. A fost pe rând, armă, monedă, oglinda zeilor și instrument de precizie. Însă, pe măsură ce lumea s-a modernizat, relația omului cu această piatră neagră nu s-a răcit, ci s-a rafinat, căpătând valențe noi, mult mai intime și mai melancolice. Povestea noastră nu se oprește însă la pragul dintre mit și știință. Obsidianul mai are un rol de jucat, unul în care negrul său absolut nu mai reprezintă tăișul războinicului, ci tăcerea celui care rămâne în urmă. În ultimul episod al seriei noastre despre fascinantul obsidian, vom părăsi junglele Americii Centrale și sălile de chirurgie pentru a păși în saloanele sobre ale epocii victoriene. În episodul următor, vom explora modul în care societatea secolului al XIX-lea a îmbâlânzit această piatră vulcanică, transformând-o într-un simbol al doliului și al memoriei. Vă aștept cu drag și data viitoare!